Bun, salutare toată lumea și mai este într-un nou episod din Minecraft alături de George, pe care nu-l văd la spawn. Da, pentru că trebuie să merg. De fapt, vreau ca să merg de la spell. Nu, facem să intru. Hai Skywars. Nu! Hai că dacă așa intrăm în Skywars. Ah, salut. Hai la... Ce poc! Pe 1, da? Merge. Stai, că acum văd și eu. Da, merge. Ok, facem timber. Da, unde ești? Stă unul. Stai că acum. Chiar sunt în stânga ta? Ce tare. Pe depinde de loc. Uai, sunt dreapta. În stânga ta, stai, scuză-mă. Are loc. What the fuck, stai acolo. Că dau fight. 5 starting. Fuck you. Nu mai am nimica. Fugi! Dă-te în pis, ghirone! Tu te am luat. Să-mi bat picioarele. Uite, stai, uite ce are, că cămaș pe el. Că cămaș. Da, și aici pe calculator. Bă, era scat. Da. O, dar pe mine mă teleportează jos, bă, că cămaș pe serverul ăsta. Și unul date. Uite, bă, n-ai ce face cu proștii ăștia. Că cam aș pe ei de idioți. Cine m-a inventat live-uri capture de flag 2? Pentru ce? Pentru căcatul mătii. Du-te în pizda măsii. Uite ce la am. Să-mi filmez. Încă pe să cără prost. M-am blocat deja. Că era numărul full. Nu turn, zici că stai bine să mă picioarele. E unul acolo, bă, du-te în pista măsii. Bă, mă, what the fuck, ce mă? Hei, oară, da, era mă să cad. Cade! Bun, bă, ce era să mă? A, ce tare, nu ai pătășit. Ce tare. Ce când da mult să vin să mă... Nu mai las din apă, ce tare. Ce-a făcut? Ce-a făcut? Bun, nu mai intru în apă asta. Fie clar. Dacă mai intru o dată, că cam aș... Uite, bă, acum o pot, știi? What the fuck, ce-i ceva? Stați o lipă. A, tare. Ce tare. Oh my fucking god, am găsit. Cred că ăștia sunt pantaloni de diamant. Sau mi se pare? A, mă, nu, iron reachis. Tare, am armură. Am două ciuperci și un diamant. Sau mai au un bă, și nu văd. Dar poate un diamant, cred că fac. Ce? Stai, nu știu la dată când te aud.
Așa mă bate dacă faci timp cu alții. Au omorât. Doi goli. Ok, destroy blocul vibrate. Nu vreau să vibrate. Păi ce vreau să fac acum? A, da, stau, sunt aici, da. Ok. Haide, hai să urcăm. Da, dacă și cam și pe voi. Ok, am intrat undeva și pe... Uei! Stai în bag. Da, și acum ai code. Ce v-a scris? În 3 minute. În 3 minute? Dar pe mine și sabie nu m-a păsat. Am un diamant. Dacă mai ai un diamant și un baț mi-l dai mie? Mie. Că vreau să-mi fac sabie diamant. Eu nu pot. Vino într-o groapă. Deci, ești la spawn? Că dacă se multiplicăm diamantele. What the fuck? Dintr-o dată mi s-a făcut set, nu mai am nevoie de nimic. Am găsit mâncare, am găsit de atât în acest chest. Și eu... Am 2 minute. Bă, nici... Cu lagul ăsta... Nici casca nu pot să mă pun. Pac, gata, m-a făcut. What the fuck? Am două de iron. Nu, asta e, cred că sunt chest. Cred că mai trebuie butuși. Eu aici sunt pe picioare. Daniel! Oh my fucking god. Ce ai murit? Nu, dar mai este... Mai este câteva... și arună un deathmatch. Este. 1 minut. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 6. 5, 4, 3, 2. Bă, mie nu mi se închide chat-ul. Acum trebuie să-i bat. Să vedem cine câștigă. cine eu? Nu, dar să vedem. Dacă vezi că mai sunt, nu ne batem, da? Stai să mănânc. Abia așteptăm de meci. Eu nu vreau să mă găsesc ceva că n-am mâncat. Canaș! Ok, guys, 3, 2, 1, go! Și... Eu am luat și nu văd nimic, că sunt și mor, gata, am murit. Am murit eu! Da, bă. Deci dăm la... Te-ai murit? Cine a câștigat? A, bă, un prost m-a omorât. Hai pe Skybox. Sau hai eu pe Skybox. Ok, păi hai că atâta. Hai, gata, hai să încheiem acest episod. Găsim noi alte jocuri. Păi cam atât a fost cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place această serie și vreți să o continui, să strângem 10 like-uri sau 5 like-uri, depinde. Dacă vom primi, asta vom face.
Ce? Ok, păi, pe acest episod destul voi suntem noi aceea. Să nu uitați să apăsați butonul de like și să dați subscribe și tot acolo. Facem